Virus de vară, norovirusuri, rotavirusuri, enterovirusuri și altele. Nu le dați șansa de a vă strica vacanța de vis. Descoperiți puterea Bibiotic, noul imunomodulator natural pentru a proteja împotriva infecțiilor virale. Postbioticele sunt o nouă descoperire științifică pentru modularea imunității. O doză de Bibiotic furnizează o cantitate mare de metaboliți cu efect extrem de rapid, care ajută imunitatea să lupte împotriva virusilor. Bibioticul este complet absorbit de organism, activează și modulează sistemul imunitar, reglează metabolismul și limitează inflamația. Combate virusurile și blochează imediat afecțiunile intestinale cauzate de aceștia. Luați Bibiotic oriunde virusii de vară amenință vacanța. Oferă-ți sănătate astăzi!